Ascultăm și nu judecăm. Partea a doua. Partea 2. Zi. Mai ții minte când am băut și am început să plâng și am zis că plâng de dragul tău? Eu n-am plâns de dragul tău atunci. Am plâns după puncte, din greșeală, nu. Vorbim după asta. Nu, ascultăm și nu judecăm. Ok. Nu vorbim. Hai. Știi, aseară, după partida noastră, m-ai întrebat dacă mi-a plăcut? Da. Și am zis că da? Da. Nu mi-a plăcut. No, lasă-mă, bă. Păi nu, că acum partidă, zici, bă. Ascultăm și nu judecăm. Tu acum zici de partidă și... deci nu ți-o plăcut. Ascultăm și nu judecăm. Ascultăm și nu judecăm. Hai, zi. Da? Da. Mai ții minte când am spart în casă oglinda și ți-am zis că o spart din greșeală? Atunci m-am despărțit diamantă. Ascultăm și nu judecăm. Mă, unde ai fugit? Bă! Ascultăm și Bă! nu judecăm. Da, stai, mă, că aici nu-i, că să nu judecăm. Ascultăm și nu judecăm. Să nu judecăm. Să nu da cu ferii. Ferii!